Și chemându-l împăratul David, când era la tron, să vorbească, să predeie cheile lui Solomon, cel mai iscuțit la minte între prea aleși prinți. Solomon era cu minte, ascultând ai lui prinț. Domnul a ales să fie peste țară împărat, căci David îmbătrânise, vremea lui s-a terminat. Deci au găsit și alții pretendenți cu dor nespus, ca să ridice drept de aur și să fie la condus. Nu-i însă după voință, trebuie ales să fii. Chiar dacă ai dorință, nu vei birui, să știi. Domnul hotărăște cine trebuie să stea mai sus. El înalță sau coboară pe cei care s-au condus. Și așa a primit poruncă David de a instrui pentru slujbă cea înaltă, doar pe unul dintre fii. Solomon, preaștă fetă, împărat peste popor, însă, fără experiență, se ridică în fața lor. Domnul însă intervine și în vis l-a încercat. Pe câinele lui Odaie, Solomon dormea în pat. Glasul cel de sus îl cheamă după numele purtat. Solomon știa că-i Domnul și atunci a înfricoșat. Și vorbind cu el din ceruri, Dumnezeul cel slăvit, într-o rază de lumină, Domnul s-a descoperit. Fiul lui David, ascultă, cere-mi astăzi ce voiești, căci îți vă dau tot ce vei cere și îți dau tot ce dorești. Vai, ce probă, ce încercare! Spune, frate, ce făceai? De la Domnul prin credință ce-ar fi vrut și ce cerai? Moartea celor ce te pasă, ca să-ți iau locul tău, sau să ne bogățească cu pălate Dumnezeu. Avem drept să cerem multe, însă după voia Lui, nu cu gândul la răsipă, plăcerea veacului. Solomon gândi o clipă, stând pe loc, nu s-a pripit, și cu vocea tremurând de către Domnul a vorbit. Doamne, dă-mi înțelepciune să conduc al Tău popor. Ei sunt mulți, eu sunt prea tânăr, am nevoie de ajutor. Și alegea fu bună, Dumnezeu s-a bucurat de alesul Său pe care îl făcuse împărat și a adugat zicându-i, fiindcă asta m-ai cerut, iată, îți voi da mai mult decât alții au avut. Te voi face înțeleptul și vestitul Solomon, îți voi da argint și aur și domnie de la tron. Fiindcă n-ai cerut avere, nici vrăjmașul pedepsit, iată, eu voi fi cu tine, câte vreme stai smerit. Și așa cum primise Domnul când vorbi cu el, îl făcu conducător peste întregul Israel. I-a dat mare înțelepciune, cum n-a fost vreun steag pe zid în Israel sau pe lume, ca și fiul lui David. Sub comanda lui poporul avea pace, bucurii. Solomon, conducătorul, l-a dat multe bogății. Avea aur și pălate, avea robi și tot ce vrei. Țările învecinate se temeau pe atunci de ei. El a alcătuit poeme, salm, așa ca tatăl său. A scris sute de proverbe, sfaturi de la Dumnezeu. El a judecat poporul iscuțit și talentat, cei cu pricini, cu necazuri, să ducea la împărat. Într-o zi la poartă înaltă, două mame a venit să-l facă judecate împăratul cel vestit. Și chemându-l în sala judecății în pălat, împăratul cu uimire pe femeile l-a întrebat, ce necazuri vă apasă? Nu vă temeți să-i vorbiți? Știu că cu necazul vostru departe voi veniți. Iată cele două mame, iată ce necaz aveau. Într-o căsuță modestă amândouă locuiau. Aveau și copii de o seamă, dar necazul a venit și îl vine biată mamă care copilul și-a străvit. Neglijentă, neatentă, pe copilul a sufocat, căci pe atunci copiii dormea lângă mamă în pat. Și când se deșteptase, vai, copilul a murit. Ce să facă? Speriată, repede s-a și gândit. Cealaltă, liniștită, respira lângă odor. Atunci mama vinovatul fura ei fecior. Nu putea să păgăbească, a murit să-l ține ea. Și așa a făcut să schimbul pe furiș femeia rea. Dimineața se trezește, beată mamă cu fior și privindu-l cu durere. Vai, muri al meu fecior, dar uitându-se mai bine, de-a ei, nu-i al meu. Du vecină ce-i cu tine, ăsta e copilul tău. Vai, îmi pare rău de tine, știu că ți este foarte greu, dar nu pot, orice se întâmplă, ca să dau copilul meu. Atunci falsă cu mânie, iată, uite ce vorbești, vrei și pe acesta lăsând să mă răpești. Nu-i destul că neglijent ai dormit, l-ai străvit. Ce să-ți fac? A ta ea vine că copilul ți-a murit. Și se încărează ceartă, cele două s-au certat. Și cu această frământare au ajuns la împărat. Povestirile lui amândouă, după cum îți au auzit, împăratul stă și ascultă și adânc a chibzuit. Cum să află adevărul? Martori nu-s, ele vorbesc,
și se ceartă cu mânie și mereu să o sândesc. Dăm copilul, zice mama, mai furat copilul meu. Cealaltă îi răspunde, acel mort este al tău. Și certarea se întinde, ca și ceață în pustiu. Solomon chemă soldați și îl da copilul viu. Dezbrăcați cutișul sabiei, vorbă ostil, și se dăm la fiecare jumătate de copil. Auzind sărmana mamă, hotărâre ce s-a dat, renunță cu duioșie la iubitul ei băiat. Împărate, nu-l ucide, stai o clipă, dă-l ei, vreau să știu că el trăiește, a zis unul din femei. Nu, răspunde cealaltă, nici al meu și nici al tău, judecata este dreaptă, împăratul, Domnul meu. Iată care e secretul. Dragostea învinge ura. Asta este legea sfântă dovedită cu Scriptură. Dragostea ne dă viață, ura, moarte neîncetat. Împăratul în iubire adevărul a aflat. El de fapt n-a vrut să taie copilașul cel frumos. El dorea ca să cunoască adevărul luminos. Mama vitregă pierduse când cu ura a strigat. Când a zis, tăiați copilul, singur ea s-a trădat. Dați la cealaltă, dragostea a biruit. Ea e adevărată mamă și durerea s-a sfârșit. Ia-l și merge acasă în pace și pe brațe l-a pus. Și luându-și copilașul, mama lui cu el s-a dus. Domnul luminase mintea la acela care a judecat, încă să duce vestea peste tot, în luni și în lat. Tot la fel, la ziua judecății care va veni, vor fi condamnate multe mame ce au străvit copii și vor fi încununate mame care au primit de la Domnul toți copiii care El a rânduit. Cele două de altă dată, mame care s-au certat, ele reprezintă lumea cea căzută în păcat. Una pierde, alta scapă. Mama care iubit este lumea păcătoasă care azi s-a pocăit. După cum și Iisus pe cruce, doi tâlhari cu chip zbrăcit, unul judecă pe Domnul, celălalt s-a pocăit, căci tâlharul fără milă o sândește pe al său grai, pe când celălalt se pocăiește și ajunge sus în rai. Cele două lumi se adună înainte judecății tron, căci acolo va fi unul mai presus ca Solomon. N-ai să-l poți să minți pe Domnul, căci atunci vei amuți, când vei auzi că praful de pe ghete va vorbi. Numai milă biruiește judecată, cum s-a spus. Cine are astăzi milă, îl va grația Iisus. De aceea, hai să cerem milă, ca să biruim, ca femeia cea miloasă, copilașii să iubim, căci ei sunt o răsplătire, un cadou ce ne l-a dat. Dumnezeul nostru mare pentru că l-a ascultat, tolbă cu zigeție bun și răstare de măslin, tot ce vine de la Domnul să primim cu drag creștin. Când întrebe cât o soră sau pe cât un bărbat, câți copii aveți, mai frate? 4 Dumnezeu ne-a dat. Adevărul este altul, numai 4 i-a primit. Ananie și Safir ascuns a sfătuit. Bieții frați, încelătorul umble ca un leu răcnând, zi și noapte după pradă, fără milă sfârșind. Prin credință, soră, frate, lui să ne potrivim, ca Iisus Mântuitorul, adevărul să-L păzim. Știe Domnul, frate dragă, este greu cu 4 mici, dar acel ce are 10 sau mai mult, cum îți explici? Toți învață, toți lucrează, e adevărat, e greu, dar copiii și părinții strigă către Dumnezeu. Domnul va trimite corbii, ai curaj, nu veți muri, ca prin somn El va trimite ajutor pentru copii. Poate că e așa, să facă cine mai credincios. Noi suntem mai slabi pe cale și vedem adesea jos. Culmea, căci aceste vorbe nu le spun acei săraci, ceea ce e cu multe case și cu multe boabe în saci. Poate lăsat mânie peste aceia vinovați, versurile din poezie, văzându-se acuzați. Sabia s-a ridicată, însă tu o poți opri. Dacă te întorci la Domnul hotărât, nu vei muri. Mincinoșii sunt mulți și multe care minciuni trăiesc și de acolo nu se scapă dacă nu se pocăiesc. Sigur, Solomon pe atunci, pe amândouă a iertat. Frați, surori, de desertare, să lăsăm orice păcat, căci de-am fi din nostru plege, câte pietre ne-am zbura, de prin bănci din adunare, în Ștefan de Nora, da. N-are altă poezie, n-are altă ce vorbi, numai să ne bate capul despre naștere de copii. El nu vede că o parte dintre frați tot ogolesc, să-i atace pe aceia care mai păcătuiesc. Ele spun doar cum să crească, cum să fie educați, dar să lasă să nască, nu le spun acestea frați. Dar pe cine să învețe, frate, dacă nici a răsărit firul cel de iarbă verde, căci părinții l-a străvit. Când un om păcătuiește în vreo formă, în vreun fel,
El mai caută ca să tragă și pe alții după el. Soră dragă, fii cu minte, fă și tu așa ca noi. Un copil destul ajunge, un copil sau cel mult doi. Când vrăjmașul omenirii a căzut în înălțimi, el mai trase multe stele după el în adâncimi. Mama cea adevărată adevărul rostit, pe când cealaltă în continuu a mințit. Și tălharul recunoaște, da, noi suntem vinovați, pe când celălalt e mândru, deși era condamnați. Cine spune adevărul este liber, dezlăgat de păcatele în care au trici și au umblat. Dar ai greșit. E mult mai bine ca să plângi și te căiești și în dragoste de plină lângă Domnul să trăiești. Priceput ați înțelesul care Domnul l-a dat. Frați, surori din adunare, să lăsăm orice păcat, să nu fim nici ucigașa, nici tălharul răutăcios, să luptăm să fim urmașii Domnul nostru Sfânt Iisus Hristos. Amin. Amin.